Prieteni, bine ați venit din nou pe canalul Porumbei Junior. Să vă facem cu un nou episod. Porumbei le-am dat drumul și am luat o zbor. După cum vedeți, zboară de arată casei. A rămas un puișor aici pe acoperiș. Că el încă e prima dată aici pe afară și nu zboară. Dar în rest celălalt zboară. Mai tem. Mi-e frică să nu vie ulul, că afară bate vântul. Ia uitați. Cum zboară. Și hai să întrebăm dacă la ei intru. Aici puișorii. Iar puișorii ăștia de sus care erau s-au dat jos și sunt aici. Aici tot e box al părinților. Și avem un mascol care face cu ouă, două ouă. Aici tot puiul ăsta. Puiul ăsta. Și scrieți în comentarii cu ce mai vreți episoade, că n-am idei. Să ne ducem. Iepurașii acolo și vă voi arăta. Stați, un pic revenim. Ia uitați cum zboară. Zboară de vreo 10 minute, da. Ia uitați. Se arată. Acum și am venit și la revenit și la iepuraș. După cum vedeți, aici am o iepuroaie. Trebuie să fete pe 23. Acum trebuie să fete. Am dat cu acest iepuroi berbec german. Cum vedeți, încă nu e matur complet. El trebuie să mai crească mai mare. Și ia uitați, și avem și niște iepurași mici. Ia uitați. Scuzați-mă că nu am filmat tot videoul orizontal, de-abia acum ne-am dat seama, până mă obișnuiesc. Și avem și una albă, a venit un băiat la mine și i-am dat un iepuroi și el mi-a dat o iepuroaie, că am făcut schimb. Acum și mai revin. Uitați că s-a mai afezat unul alb și cu puiul ăla argintiu. Și a plecat să ia, uitați pe ăștia. Încă nu s-au așezat. Mai zboară. Uitați. Și vom filma și aterizarea lor. Revenim. Încă poate se vor așeza. Încă nu vor. Ia uitați, poate se vor așeza. Ia uitați. S-au așezat toți pe crescătorie. Ia uitați. Cu așa se vor da jos prin grădină să ciugulească. Ia uitați. Revenim. Sunt masculi care se țin după femeile la cuib. Uitați-vă cum au o lungă la cuib. Și ăla roșu. Și lungă. Ăștia vor să se dea jos, să ciugulească. Uitați cum se alungă. Uitați. Mai revenim. După cum vedeți, se dau jos. Aici. Uitați cum se fugăresc.
focalizează ca lumea. Uitați. Plus și pe Sputnik. Uitați la asta roșu, ce-au mai bate la cuib. După cum vedeți aici fac și o cușcă pentru iepuri mai mare, cu 2 despărțituri. Am început să bat scândura. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și lăsați un comentarii. Cu voi a fost Porumbei Junior. Noi ne revedem cu voi la un nou episod. Pa, pa!